Grazie, Rubule, sai che rubule. Nu bate capra. Asta te lu basket. Hai. Pe partea asta mă care să dăm pe lângă. Da. Nu mai să l-arunc în baită pe hai, ridică sus, hai. Oh, să filmez. Gata, mă, curte. Hai că ne arunci și tu. Hai, mă, ne arunci la mine. Bă, săracul, să mă... Eu n-am văzut, nu știu de ce l-a turat cu capul. Miștea să ne aruncă și noi, ne aruncăm așa de distracție pentru tine. Hai, ne aruncă ca să distrăm pe el. Ne aruncăm ca să te distrăm. Da, tot se vedea bine. Bă, ne aruncăm. Zi, bă, ne aruncăm ca să te distrăm. Unde te-ai găsit, mă? La coaie.